Cea de-a treia ediție a festivalului Slowride Transalpina Fest va strânge din nou pasionații de motociclete și muzică bună la Baia de Fier din județul Gorj, de această dată în perioada 12-14 iulie. Participanții sunt așteptați la poalele Transalpinei cu un line-up menit să ofere o experiență muzicală completă, îmbinând muzica rock cu tradiționalismul și experimentalul. Printre headlinerii celor două seri de concerte se numără Dirty Shirt and Orchestra, Implant pentru Refuz, Altar și Coma. Vineri, pe 12 iulie, cap de afiș va fi trupa bucureșteană de metal alternativ Coma, formație obișnuită a cluburilor și festivalurilor rock din România și nu numai. Pe 19 și 20 iulie este programată tot la Rânca, pe platoul de la intrarea în stațiune, ediția a treia Rockfest Transalpina. Vor concerta Ember Fire, Gothic, Black Metallica, Tribute, The Rock, Firma și Cargo. Organizatorii a evenimentului sunt Consiliul Județean Gorj, Asociația Acasă la Brâncuș, Ansamblul Artistic Profesionist Doina Gorjului și Școala Populară de Artă. Ambele manifestări sunt deja cunoscute și promovează Rânca, iar proprietarii de pensiuni sunt pregătiți cu locuri de cazare și cu meniuri tradiționale.